Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de varză cu cârnați la cuptor. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 1 kg și 600 de grame de varză albă, tocată fideluță, ...300 de grame de cârnați afumați tăiați în bucăți, ...3 cepe tocate fin, un ardei capia tocat în cubulețe, patru linguri cu bulion de roșii, 50 de ml de ulei, o legătură de mărar tocat fin, sare și piper. Punem varza într-un vas încăpător, peste care adăugăm sare, și amestecăm un pic. Apoi punem ceapa și ardeiul și amestecăm. Acum punem piper proaspăt măcinat, adăugăm și uleiul, bulionul și amestecăm bine. Amestecăm tot cu mâinile. Se amestecă mai bine așa. Transferăm amestecul cu varză într-o tavă. O nivelăm. Apoi punem cârnații deasupra. Acoperim totul cu folie de aluminiu. Și punem tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 40 de minute îndepărtăm folia de aluminiu. Amestecăm. Și punem tava din nou la cuptor, așa neacoperită. După o oră și jumătate varza este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. Apoi punem mărarul, amestecăm puțin
și varza este gata pentru servit. Dacă ați găsit rețeta utilă, vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să dezvolt canalul și să vă aduc constant rețete noi. Abonându-vă, veți primi notificări despre fiecare noutate. O zi excelentă să aveți!